Uite, vine și la maron. Stai. Hai să vezi unde e. Nu cred. Hai, mâncarea. Mână și e urs. Ăla saltează. Hei, Dacă ursul, întoarce-te! s-a dus după roabă. Întoarce-te! Da, facă, e acolo, că se vede aici. Ursul, întoarce-te! La ăla când s-a ridicat în picioare, așa mare. Păreai că se joacă. Aici. Ursul! Ursul! Hai, urcă scările. Hai, urcă. Hai, urcă. Hai, măi! Nu vrea. Are stare. Se plimbă. Păi vezi, se plimbă. Măcar se răcorește asta. Decât stai să te plimbi așa, mai bine intrai și puteai baie. Ai văzut, i-au băgat camera în apă, ce zice? De că e și singur și-a băgat, nu? Da, poate. I-a dat camera ca să joace și... Cam de asta, două. Uite, cutii de iaurt. Păi așa, Cred că le dă. le arunca, da, și ei bagă botul, dacă intră. Ei, dau pe jos, cred. Ursul! Hai ce frumos. Ursul! Hei, încoace capul mai la mine. Dar ăla s-a jucat super frumos. Poate stropești și Îți dai asta. seama, ăla până aici a venit și m-a stropit. Ursul. Se spală pe față, ai văzut? I-aș veni cu peria și te-aș spăla. Vezi că urechile nu și le bagă în apă. N-am văzut să intre cu totul. E bine în apă. Ce bine e, nu? Ce bine e în apă. Lasă-mă la animale să nu știu, văd că nu au nimic. La urșii mei, să lăsați la mine. Ia-o. Fată? Aia e din apă, cred că e fată. Hai ursul. Hai, vin la tine. Hai, vină la mine. Hai, vină. În sfârșit. Ai venit și tu mai aproape. Te-a înțeles? Ai ursul în apă. Hai încet. Ursul. Intră în apă. Stai că acum te stropești. De-aia ai și venit ca să te stropească. Știi să meargă. Stai mă că se gândește. Știi să să... intre sau să nu intre. Gata. Hai mă, intră. Vezi? Se gândește. Nu mai vrea. Primul comic, nu? Parcă zici că e la circ? Îl dresez eu. Hai, de 10 ori. În apă. Hai, intră în Băgați apă. o labă. Hai, mă, intră. Te păcălești.
Acum intri. Stai. Că vezi înapoi acum. Stai, nu te grăbi încă. Te gândești să intri sau să nu intri? Ha? Nu mai vrea să intri. Cred că iese aia la Și asta se gândește, să iasă sau să nu iasă. Gata, a ieșit. Hai că intră ăsta. Sperăm. Pleacă. Lasă, măcar. Gata, ai coborât? Ia bagă camera în apă, hai. Iar încep să joc. Hey, hello. Nu vrea să stea la mine să uite. Nici nu te bagă în seamă. S-a dus să ia aia. Să bagă în apă. Stai, acum începi. Stai puțin. Dacă o bagă. Vezi, singurul bagă. Păcăleală.